Besides, Beth, my sister, said, when Mr. Mayer sees you, he'll forgive you. Your sister is absolutely right. Dragostea costă. You didn't know my life was just like the lives of those cheap magazines. Dar mai mult costă adevărul. You're wrong, Monsieur Comodi. Ca să afli cine e ea, Really? Trebuie să înțeleagă ce e cu el. So let's get it over with. Telecinemateca, așa cum era odată. Marți, Catherine Deneuve și Jean-Paul Belmondo într-o capodoperă a lui François Truffaut, Sirena de pe Mississippi.